acum, de acolo din pădure, după cum puteți vedea, am ajuns aici. Și uitați, noi am venit de aici, pe drumul ăsta. Și acum am ajuns la cimitir. Uitați cimitirul. Cimitirul e acolo, vedeți mormintele. Mihail, talent! Sper că nu mi-ai rupt bicicleta. Uitați-l pe Mihail, stai că întorc camera. Mihail o coborâ panta asta mirobolantă. Și acum mă ajută și pe... Loganul, eu nu jos. Hai că Logan încearcă să o dai jos. Hai să vedeți cum o dă jos. O că pică bobiță Emiluț. Emiluții măta. Măta. Eta redus de France. That's for tonight. And yes, eu știu rogozul pe de rost. Găsesc trasee faine. Sper că nu o bagă pe acolo. Ce Dumnezeu faci? Nu, în fine, închid live-ul și